ziua! Am să rezolv subiectul de la evaluarea națională din anul 2013 la matematică. Pentru că mi se pare evaluarea extraordinar de ușoară, nici măcar nu am să stau să recitesc problemele, am să le rezolv din prima și am să încerc să le rezolv pe timp, adică să nu depășesc mai mult de 10 minute. Haideți să luăm 10 minute. Nu vreau să credeți că bravez, pur și simplu este un subiect extraordinar de ușor. Cred că nu o să-l ar niciodată atât de ușor ca anul acesta. Numai pentru subiectul 1. Sau subiectul 1. Prima problemă este rezultatul calculului 4 ori 4 plus 10. Deci 4 ori 4 plus 10 este egal cu 16 plus 10 egal cu 26. 2. Avem proporția A supra 6 egal cu 5 supra 2. Trebuie să-l aflăm pe A. Pe A este egal cu produsul mezilor, nu? 5 ori 6 împărțit la extremă, care ne-a rămas 2. Simplificăm prin 2 și obținem 15. Subliniez cu două linii rezultatele finale, cele pe care ar trebui să le trec pe foaia de examen. Cel mai mare număr natural care aparține intervalului 3 deschis, 9 închis. Păi număr natural, bineînțeles că este 9, pentru că avem interval închis la 9. Problema 4. Perimetrul unui pătrat cu latura de 8 cm este egală cu... Deci avem un pătrat, perimetrul pătratului este 4 ori latură, egal cu 4 ori 8, 32 de centimetri. 5. În figura 1 este reprezentat un cub ABCDFGH cu latura de 3 cm. Volumul cubului este egal cu... Deci volumul unui cub este egal cu latură la 3, care este egal cu 3 la 3, egal cu 27 cm cubi. Cea de-a 6-a problemă de la subiectul 1. În tabelul de mai jos sunt prezentate rezultatele obținute la un test de elevi unei clase. Bineînțeles că avem un tabel cu două linii, 11 coloane, în care avem pe prima linie notele, pe a doua linie numărul de elevi care au obținut acele note. Și întrebarea este, la acest test, nota 8 a fost obținută de un număr de și, bineînțeles, câți elevi. Păi ne uităm unde avem nota 8 pe linia de pe prima linie și de desubt avem 5. Deci 5 elevi. 5 elevi au obținut nota 8. Mergem mai departe la subiectul al doilea. Desenați pe foaia de examen o piramidă triunghiulară regulată cu vârf S și baza ABC. Vom desena o piramidă triunghiulară. Este vorba despre o piramidă care are baza triunghi echilateral și aici este punctat, doar că din prea multă grabă. Vom duce două mediane, la intersecția lor vom duce înălțimea perpendiculară, latura care nu se vede punctat și cele două laturi care se văd. Și avem S, A, B, C. Putem să notăm și aici cu și avem piramida. Deci e punctul 1. La punctul 2 avem o problemă. Arătați că radical din 2 plus radical din 8 minus 3 radical din 2 este egal cu 0. Deci trebuie să arătăm că egalitatea aceasta este adevărată. Ne uităm ce am putea să facem și observăm că la radical din 8 se pot scoate factori. Deci radical din 8 este egal cu 8, 2, 4, 2, 2, 2, 1. Deci 2 radical din 2. Și atunci avem radical din 2 plus 2 radical din 2 minus 3 radical din 2 este egal, bineînțeles, e 3 radical din 3 și ne dă 0. Trecem la problema a treia, care sună cam așa. Ana și Bogdan au împreună 7 mere, iar Ana și Călin au împreună 8 mere.
Determinați câte mere are Ana, știind că împreună cei trei copii au 12 mere. Deci A mic este Ana, plus B mic Bogdan au împreună 7 mere. Ana plus Călin au 8 mere. Dacă le adunăm, știm că de 2 ori merele Anei plus merele lui Bogdan plus merele lui Călin este egale cu 15. Dar noi ce știm? Știm că Ana cu Bogdan și Călin au împreună 12 mere. Pe asta înseamnă că diferența dintre cele două egalități sunt merele Anei. Deci Ana egal cu 15 minus 12 egal cu 3. Deci răspuns, Ana are 3 mere. Problema 4. La problema 4 avem o funcție. Funcție f definită pe r cu valori în r, unde știm că f de x este egal cu x plus 2. Și de aici la a. Avem calculați f de 0 plus f de minus 2. Păi f de 0 înlocuim 0 este 0 plus 2 este egal cu 2 plus f de minus 2 minus 2 plus 2 este 0 egal cu 2. B. Reprezentați grafic funcția f într-un sistem de coordonate x sau y. Că dacă știm că f de 0 este egal cu 2, ne rezultă punctul A de coordonate 0 cu 2. Știm că f de minus 2 este egal cu 0, ne rezultă B de coordonate minus 2 cu 0. Ne ducem cele două axe. Încercăm să le facem perpendiculare și o să ne notăm. Trebuie. Vom lua unitatea de măsură 1 cm. Și avem 1. Okay. A este 0 cu 2, deci aici îl avem pe A. B este minus 2 cu 0, deci aici îl avem pe B. Și unind astea două, obținem graficul nostru care este cerut. Asta este axa Y-ilor, axa X-ilor și originea sistemului. Putem desena chiar unitatea de măsură. Deci asta este unitatea de măsură. 5. Se consideră expresia e de x. Avem aici o expresie unde x este număr real, x diferit de minus 2, x diferit de 2. Arătați că e de x egal cu 1 pentru oricare număr. Păi am să vă scriu cât este e de x și calculăm. 1 supra x minus 2 minus x supra x minus 2 pe lângă x plus 2 împărțit la 2 x pătrat. Aici le-am inversat. Deci aici era x pătrat minus 4 și aici era x minus 2 pe lângă x plus 2. M-am grăbit. Și, bineînțeles, ne uităm, vedem că e x minus 2 pe lângă x plus 2. Trebuie să amplificăm cu x plus 2 și obținem expresia. X plus 2 minus x supra x minus 2 pe lângă x plus 2 înmulțit cu inversul. Deci 2 supra x minus 2 pe lângă x plus 2 cu 2. Simplificăm tot ce se poate simplifica. Aici minus x cu x se simplifică și rămâne 2 care îl simplificăm cu 2. Rezultatul este 1. Și astfel am rezolvat problemele de la subiectul 2. Acum vom trece la subiectul al 3-lea, unde ne spune: în figura 2 este reprezentat un loc de joacă în formă de dreptunghi ABCD, cu A de 20 și B de 40. Deci avem un dreptunghi, am să desenez dreptunghiul, deși nu este nevoie în mod normal, ABCD. Deci avem un dreptunghi în care avem dusă o diagonală
Aici este intersecția diagonalelor. Știm că la dreptunghi se înjumătățesc și totodată sunt congruente diagonalele. Trebuie să arătăm, știind că AD este 20 și DB 40, că AB este radical din 3 cm. Păi de ce radical din 3 cm? De fapt aici sunt metri. Calculăm să vedem ce se întâmplă. Păi știm că triunghiul DAB este, deci triunghiul DAB e drept, dreptunghic, în A. Ne rezultă cu teorema lui Pitagora că AB la a doua este egal, AB fiind catetă, este egal cu pătratul ipotenuzei, deci DB la a doua, minus cealaltă catetă la pătrat. Egal mai departe, 40 la a doua, minus. Și la a doua este egal cu 1600, minus 400, egal cu 1200. De unde ne rezultă că AB este egal cu radical din 1200, care este egal cu 20 radical din 3. Este 12 ori 100, nu? Deci este 10 și încă 2, rămâne 3 cm. Punctul B. Verificați dacă unghiul dintre diagonalele dreptunghiului ABCD are măsura egală cu 60. Deci unghiul de aici. Haideți să vedem dacă are 60. Păi știm din teorema medianei, nu? Ne rezultă că AO este egal cu jumătate din ipotenuză, deci DB pe 2. Deci ne rezultă că AO este egal cu 40 pe 2 egal cu 20. Ok. Pe ce mai știm? Păi dacă AO este mediană, înseamnă că OD este tot 20. DA este tot 20. Bineînțeles că e vorba despre metri peste tot. De aici ne rezultă că triunghiul DOA este echilateral. Unde rezultă că măsura unghiului format de DB cu AC este egal cu 60 de grade. Sau haideți să punem că este egal cu măsura unghiului DOA. Și este egal cu 60 de grade. Bine, trecem la subiectul al treilea. Și arătați că aria suprafeței locului de joacă este mai mică decât 700 de metri pătrați. Se consideră cunoscut faptul că radical din 3 este între 1,73 și 1,74. Aria la dreptunghi este egal cu lungimea ori lățime. În cazul nostru este DA ori AB, care este egal cu 20 ori 20 radical din 3, care este egal cu 400 ori radical din 3. Noi trebuie să arătăm că valoarea asta este mai mică decât 700. Păi dacă știm că radical din 3 este mai mare decât 1,73 și mai mic decât 1,74, luăm limita superioară, asta 174, și calculăm. Deci 400 ori 1,74 este egal cu 4 ori 174, egal 4 ori 4 este 6, 1 minte, 4 ori 7, 28, 9, 2 minte, 4, 6 metri pătrați, care este mai mic decât 700 de metri pătrați. Bineînțeles că luând limita superioară, nu mai contează partea mai mică. Și acum rezolvăm subiectul 3, problema 2. În figura 3 este reprezentat schematic un stub de albine în formă de paralelipiped dreptunghic ABCD, A', B', C', D'. Dimensiunile stupului sunt AB 4 dm, BC 6 dm și AA' 8 dm. Adică avem
un stup de albine. Am să fac desenul, deși nu este obligatoriu. Formă de paralelipiped dreptunghic. Notat A, B, C, D, A', B', C', D', în care știm că AB este 4 decimetri, BC este 6 decimetri și A' 8 decimetri. Calculăm perimetrul dreptunghiului este egal cu 2 pe lângă latul lungime plus lățime, care este egal mai departe cu 2 ori 4 plus 6 egal cu 20 de decimetri. Era punctul A. Punctul B. Determinați aria totală a paralelipipedului. Aria totală este egală cu de 2 ori aria bazei plus aria laterală, care este egală cu 2 ori lungime ori lățime, 4 ori 6, plus area laterală este perimetrul bazei ori înălțime, adică 20 ori 8. Este egal mai departe 48 plus 160 egal cu 200 decimetri la pătrat. Iar cea de-a treia, cel de-al treilea subpunct, arătați că PQ este egal cu, deci PQ egal cu radical din 13 decimetri. P este punctul aflat la intersecția lui AB', deci AB' și A'B. Deci A', practic, este la intersecția diagonalelor de aici. Îl avem pe P. Q este la BC' și B'C. Deci aflat la intersecția acestor două diagonale este Q. Unind cele două, putem să calculăm, să vedem ce ne iese. Păi fiind vorba de mijlocul, practica două, mijlocul la două dreptunghiuri, putem să ne gândim în felul următor. Ducând aici două perpendiculare pe bază și unind cele două perpendiculare, obținem automat un dreptunghi. Nu? Pentru că este vorba despre mijlocul la două dreptunghiuri care au, practic, nu? Să spunem, lungimea aceeași. Deci obținem aici M și N. Și știm că PM este paralel cu QN. Totodată știm că PM este egal cu QN și egal cu A' pe 2 egal cu 4 decimetri. Pe fiind paralele și egale, înseamnă că PQ rezultă că PQNM este paralelogram. Și totodată PQ este egal cu MN. Ok. Și acum în triunghiul MBN dreptunghic putem să calculăm cât este MN. Rezultă cu teorema lui Pitagora că MN fiind ipotenuză este egală cu MB la a doua plus BN la a doua, care este egal cu MB este jumătate din AB, deci 2, BN este jumătate din BC, deci 3, egal cu 4 plus 9, 13. Unde MN este egal cu radical din 13 și ne rezultă că PQ este egal cu radical din 13 decimetri. Și cu asta
ați luat nota 10. O zi bună și baftă mai departe.